Salutare tuturor copiilor! Vreau astăzi să jucăm. Astăzi vreau să jucăm Roblox. Deoarece m-am gândit, dacă tot joc de jocuri de-astea, o să mă mai joc jocuri, uitați, o să mai Steering Wheel, City Miami Gangster și Roblox astăzi. Dar nu decât Roblox să jucăm astăzi, pentru că vreau să ne distrăm. Ok? Haideți să urmăm. Mi-am făcut adineauri un cont. Nu știu ce s-a întâmplat. Am făcut adineauri un cont și mi-a ieșit foarte bine. Mi-am făcut Mexico 2303. Nu permit. Nu pot, că îmi zice că am eroare. Așa că o să las. Pit keyboard. Hai să vedem pe asta. Vreau să iau ceva la întâmplare, adică nu vreau să fac de-astea așa. Hai să joc pe ceva așa ce îmi place mie. Nu, zic să jucăm ceva așa la nimereală. Cine, să-mi scrieți în comentarii tuturor care vă place Speed Keyboard. What? Nu duc în lumea cealaltă. A, nu. Acum apare și tastele. Nu am Roblox. De-abia mi-am făcut cont. E balerina cappuccino? Ah, nici n-am observat. Zici că scriu pe tastatură. Să dau un pic mai tare. Hai să invităm pe cineva. Dar eu de-abia mi l-am făcut. Ah, da. Nu vreau la nimeni. Așa să dăm cod. Nu văd că e foarte mic scris. Oh, sau de mai tare. Nu pot să deschid, că îmi trebuie ani. Ia stai că m-am gândit. 67667 eu 05. Abia la prieten. Și pe ăsta mulți. Dani Mocanu 6767 mă încurc după. Cred că e român. Mie că e român. Și îmi place românii. Eu vreau să-i... Să vedem ce oameni mai sunt pe aici. Asetări. Nu mă interesează. Așa. Ce? Nu știu ce să joc. Am zis că am scriu România și mi-apare aici. Mi-apare aici. De câți ani e? 13. Mi-a pus 2009, deci pot intra. În ultimele vremuri au început să fie multe update-uri. Muzica sau președințetări. Ok. Am înțeles jocul. Ne-am înțeleg.
Nu pot vorbi. Nu pot în parte. O să vorbim cu cineva. Să vedem. Da, hai să vedem altceva. Că e tare să te joci pe Roblox, dar uneori te enervează pe Roblox cu cine vrea să zic casa. Dacă toți sunt români, poate se spune să mor, simulator. România Obi. Trebuie să facem așa. România Voice. Oh. Nu, că nu merge. Ia să vedem pe ăsta. Da, toată lumea poate să vorbească pe el. Unii nu pot. Unii copii nu pot sub 13 ani. Deci dacă putem vorbi cu cineva, dacă ar fi doar pentru români, ar fi cel mai bine și bine. Next. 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 Oh. Nu vreau English. Personalitate. Eu scriu decât numele meu. Andrei. Să-și dea și ei seama că sunt român. Next. Oh. What? Să fie un grup. Bă, dar nu găsesc pe nimeni. Cinci ani? Nu. Voi opri un pic videoclipul. Bun, haideți să continuăm. Să